Mergem undeva? Hai, dă mânuța. Vrei să vă sun mai târziu? Dă mânuța. Să nu întârziești? Hai, dă mânuța. Hai, hai, mergem undeva. Hai, vrei? Hai. Te-ai speriat de tati? Apciu! Apciu. Apciu! Ce mă acolo? S-a pierdut omul în nas? Mama! S-a pierdut omul în nas? Mama! Mama? S-a pierdut mama acolo? Mama! O să ales mama din nas? Mama! Îi dai lui mama? Îi dai un cur lui mama? Ia ce sale. Stai puțin. David. Daviduțu. Băi, băi. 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 Bă, tu n-ai nicio treabă cu mine, băi. Cârnatule. Uite, mă. El te lași în nicinica. Lasă-mi, mamă, că e tot timpul. Ce vrei să faci? Ce vrei să faci? Da? Apățăbă? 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 Și ăsta e fratele meu în detalii.